Bun găsit, dragii mei! Bun găsit la citirea zilei de joi, 23 noiembrie. Este citirea pe zodii, așa că vă readuc aminte, găsiți în descrierea videoclipului minutul și zodia de care sunteți interesați. Haideți să vedem ce aduce ziua de joi pentru berbeci. Vedem aici că vă gândiți la o situație de care vă este teamă. Poate e o situație nouă, inedită, cu care vă confruntați, dar există acolo niște temeri. E posibil să fie vorba de un contract, poate la unii dintre voi legat de căsătoria voastră. Cert este că aveți o zi de analiză și introspecție. Haideți să vedem mai profund la ce anume vă gândiți și ce răspunsuri căutați. Vedem aici că este posibil un mesaj în urma căruia să vă gândiți sau un mesaj care să vă pună pe gânduri, o idee nouă și cumva căutați o soluție pe care ați putea o găsi chiar în această zi. Poate fi vorba de un mesaj care vă pune în fața adevărului. Pentru că asul de spade ne arată adevăr, ne arată claritatea pe care voi o să o aveți. Poate până acum era o situație neclară în viața voastră, de aceea existau și acele frici și conflicte interioare pentru că nu știați ce să faceți, dar această zi ar putea aduce adevărul ce vă ajută practic să găsiți soluția problemei care vă stresa. Haideți să vedem în ce constau conflictele interioare. Poate la unii dintre voi este vorba de un divorț, poate de un proces în instanță, dacă este vorba despre altceva. Se pun cumva aici două posibilități din ceea ce văd eu. Să continuați să aveți parte de o continuitate, o evoluție a situației în care sunteți sau să faceți cumva dreptate. Să reușiți cumva să puneți punct, aș spune eu, unei situații în care lucrurile nu prea au stat în echilibru. Acum că e vorba de căsătoria ta, că e vorba de un contract la muncă, tu știi cel mai bine, dar văd aici posibilitatea ca tu, odată deținând adevărul în situația respectivă, să poți să găsești și soluția la această situație. Haideți să vedem Marele Preot ce explicații primește. Cred că pentru unii dintre voi se pune problema independenței. Aș putea vedea aici o situație, iată au căzut 3 mesaje, o situație de dezechilibru posibil în care au fost implicate mai multe energii și cel mai probabil a fost nevoie aici să luptați pentru prioritate, să luptați pentru individualitate sau pentru unicitate în relația voastră sau, de ce nu, poate la locul de muncă. A trebuit tot timpul să vă luptați, să ieșiți în evidență, să puteți face față concurenței. Ei bine, văd aici cumva la unii dintre voi un gând de a pleca pe drumul vostru unic, independenți de ceilalți. Fie că te gândești la o relație, fie că te gândești la un contract de muncă, se poate adapta foarte ușor ceea ce vorbesc eu aici. E pe principiul acela, bă, decât să stau să mă lupt ca omul ăsta, să mă vadă și pe mine, fie că e un om de la muncă sau că e un om de acasă, nu mai bine îmi văd eu de treaba mea, pentru că dacă îmi prețuia prezența, dacă îmi prețuia cu adevărat tot ceea ce sunt eu, da, n-ar fi fost nevoie să lupt. Dragilor, putem primi iubirea, atenția oamenilor din viața noastră fără să facem nimic în schimb. Numai că de multe ori poate suntem lângă oamenii nepotriviți și de aceea ajungem în situații compromițătoare, în situații în care suntem nedreptățiți. Ei bine, haideți să vedem sfatul pentru voi, pentru că e o situație care vă stresează destul de tare. Sfatul pentru voi ar fi să fiți puternici, curajoși și să preluați cumva conducerea vieții voastre. Ei bine, mai e vorba și de iertare la unii dintre voi și la o putere de detașare de tot ce a fost în trecutul vostru. Adică, dacă poți, bineînțeles, să te detașezi de dorința de a ți se acorda atenție, să te detașezi de nevoia de celălalt sau de
să spunem, ce îți oferă locul de muncă, dacă e vorba de un loc de muncă. Este o zi, aș spune eu, destul de tensionată, o zi în care e o luptă acolo între minte și inima ta. Ar fi bine să vă faceți timp să respirați, să vă faceți timp să regândiți poziția voastră în situația cu care voi aveți de-a face, pentru că văd aici că este destul de stresant, mai ales pentru unii dintre voi, cei care vă regăsiți, bineînțeles, în citire. Mergem mai departe, dragilor, cu Zodia Taur. Haideți să vedem la Zodia Taur care ar fi mesajele pentru această zi. Ei bine, 6 de cupe aici ne arată o legătură, o conexiune, un suflet pereche în viața ta. Te tot întorci poate în niște amintiri ale copilăriei tale. Poate e vorba de o legătură cu copiii tăi, cu o persoană foarte importantă în viața ta. Doiul de spade ne arată că nu vezi clar, e un blocaj, e un refuz poate de a vedea conexiunea aceasta, iar doiul de bâte ne arată o așteptare. Ei bine, 6 de monede vine cu o șansă pentru relația aceasta, o șansă de a regăsi fericirea, poate de a te revedea cu cineva din copilăria ta sau, repet, o persoană pentru care nutrești ceva sentimente sau cu care simți o legătură emoțională foarte puternică. Împărăteasa vine și ea cu un nou capitol de viață. Speri la un nou capitol de viață mai abundent, mai prosper, posibil aici dacă știi că ai trăit o situație blocată sau e un blocaj între tine și o anumită persoană foarte importantă din viața ta. Văd aici că Dumnezeu îți dă șansa de a te revedea cu această persoană și de a vedea poate un viitor diferit de cum a fost până acum cu această persoană. Este o relație cu un potențial fantastic. Pajul de monede ne arată aici socializare, ne arată poate un schimb de mesaje între tine și această persoană. Este un schimb mult așteptat, aș spune eu, iar cavalerul de cupe vine și cu oferta. Oferta care aduce practic șansa din 6 de monede. Așadar, dragilor, cei care vă regăsiți în etalare și știți că ați avut un blocaj pe o relație semnificativă din viața voastră, se pare că ați putea avea parte de o șansă să vă revedeți cu această persoană, să vedeți din nou luminița de la capătul tunelului, să sperați, să spunem, din nou în regăsirea potențialului din această relație foarte, foarte importantă pentru voi. Haideți să vedem și sfatul pentru tauri în această zi. Nu vă pierdeți speranța. Adevărul că speranța moare ultima și tot în Cartea Stelei putem vedea și credința pe care tu o ai. Pentru că în viață nu suntem ceea ce ne dorim, ceea ce gândim la nivel conștient, suntem ceea ce credem la nivel subconștient. Dacă tu crezi că există posibilitatea ca tu să te reconectezi cu această persoană, să știi că ea chiar există. Ei bine, îngerii ne spun că în viitorul apropiat vei putea vedea reconectarea, vei putea vedea potențialul din această relație din nou. Și eliberează controlul. Cu alte cuvinte, din teama de a nu pierde poate această situație sau relație, spune-i cum vrei tu, sau această persoană din viața ta, încerci să deții controlul. Ei bine, așa cum știm, taurii au o tendință spre posesivitate, spre a controla situațiile, să meargă în direcția pe care ei și-o doresc. Dar e nevoie să te eliberezi de această dorință de a controla lucrurile și să lași ca totul să vină într-un mod natural. Bun, mergem mai departe, dragilor, cu Zodia Gemeni. Gemenii, pentru ziua de joi 23 noiembrie, vedem Cartea Temperanței, ne arată aici liniște în sufletul tău sau cel puțin o stare echilibrată pentru tine.
posibil ca liniștea asta a ta să fie tulburată de o persoană nu tocmai sinceră care vine către tine cu o ofertă. Haideți să vedem mai multe detalii, că poate fi o situație în care tu să-ți păstrezi echilibrul chiar dacă știi cu cine ai de-a face. 7 de bâte ne arată aici că vei lupta pentru liniștea ta în această zi, la intențiile pe care le are persoana care vine către tine. Vedem pajul de cupe. Este posibil ca cineva să vină către tine să-ți spună că îi pare rău, să-ți prezinte niște scuze, să-ți dea un mesaj total neașteptat pe care tu ai putea să îl primești cu ceva rețineri, aș spune eu, sau într-o poziție în care îți dorești cumva să impui niște limite tocmai pentru a te proteja și a-ți păstra liniștea pe care ai avut-o până în acest moment. Puterea aici ne arată o capacitate a ta, un curaj fantastic care probabil te va uimi și pe tine. Să faci față unui rege de bâte. Așa cum știm, zodiile de foc vin cu foarte multă încredere, vin cu un șarm aparte, cu o putere pe care o extind cumva asupra celorlalți și eu cred că tu te vei uimi tocmai prin puterea pe care o vei avea în această zi să faci față unei astfel de persoane care se crede, să spunem, buricul pământului. Poate e un berbec, un leu, un săgetător. Haideți să vedem cu ce vine cavalerul de cupe. Vine cu intenții cât se poate de serioase. Dacă până acum persoana asta nu ți-a arătat prea multă seriozitate, e bine, de data aceasta vei vedea o altă fațetă a acestui personaj. Cred că vei vedea un om foarte hotărât, foarte pragmatic, cu o logică și o rațiune ce te va lăsa mască, legat de un contract pe care ar trebui să-l semnați sau un angajament la care poate nu te-ai fi așteptat. Dar având în vedere că omul ăsta poate nu întotdeauna a fost foarte cinstit cu tine, eu cred că tu vei avea rețineri și vei încerca oarecum să-ți păstrezi calmul în situația dată. Împărăteasa aici ne dă sfatul de a crea o poveste nouă. Să știți că ce presupui tu despre această persoană, că presupui bine, că presupui rău, în ambele ai dreptate. Așa că cumva împărăteasa vine și îți spune: fă-ți o altă poveste despre persoana asta. Încearcă cumva mental să vezi bunătatea, blândețea, sinceritatea în persoana respectivă. Vei vedea ceva rezultate ale acestei zile sau a întâmplărilor în această zi în câteva săptămâni de acum încolo. E bine, lucrează cu insecuritățile tale. Știți ce? De multe ori, din cauza unor experiențe mai puțin plăcute din viața noastră, subconștientul nostru opune rezistență în fața oamenilor care vin către noi. De ce? Pentru a ne proteja și a nu ne mai face din nou să suferim. Simt aici o oarecare opoziție pe care tu o pui pentru că ai fost trădată, poate ai suferit din cauza acestei persoane. Ei bine, e necesar ca tu să lucrezi cu insecuritățile astea, e necesar ca tu să dai la o parte orice fel de teamă și să ai încredere că ești protejată de Dumnezeu, indiferent de ce ar putea să se întâmple între tine și această persoană. Mergem mai departe, dragilor, cu Zodia Rac. Ia să vedem Zodia Rac ce mesaj are pentru joi 23 noiembrie. Aici vedem un blocaj într-o comunicare, un blocaj într-o anume evoluție, care ar putea să se termine cu bine. Poate ești într-o situație în care nu prea vezi la momentul ăsta ieșirea, dar chiar surprinzător de repede să se miște lucrurile, încât să vezi deodată: wow, iată, am reușit, da? Haideți să vedem care ar fi aici blocajele, ce opțiuni ai tu, pentru că văd că stai între două opțiuni pe care tu le ai. 9 de monede ne arată aici independență, ne arată siguranță. E ca și când spui ceva de genul:
Ce să fac? Să lupt pentru cauza mea sau să-mi văd de treaba mea și de independența pe care eu o am? Că până la urmă am banii de care am nevoie, sunt pe picioarele mele, chiar nu am nevoie de aceste persoane. Sau să lupt pentru, poate relație, poate pentru jobul tău și așa mai departe. E bine, lucrurile se pare că sunt în schimbare destul de rapidă, poate chiar greu de văzut la tine, dar le vei simți cu siguranță, pentru că vedem aici o reconfigurare de traseu. Se pare că opțiunile pe care le aveai tu în cap nu sunt nici de o parte, nici de cealaltă cele mai bune soluții și Dumnezeu îți va arăta El soluția prin mișcările care vor avea loc în această zi. E ca și când tu te-ai gândit la două opțiuni. Dar Dumnezeu știa ce-ți dorești tu cu adevărat și ți arată El cel mai bine calea. Și cred că ai putea să îți faci și bagajele, că apare un drum, o călătorie la orizont. O călătorie total neașteptată de tine și văd aici că ești chiar destul de puternic să faci față schimbărilor atât de rapide. Dragilor, să știți că aici este un final care vine într-un mod total neașteptat, poate fi o transformare la care nu te-ai așteptat. Și repet, cred că este și într-o modalitate în care nu te așteptai. Dumnezeu are căile Lui, nu? Și de cele mai multe ori ar fi bine să nu-L condiționăm noi văzând într-un fel să se desfășoare lucrurile, ci noi să vedem rezultatul final, că știe, Doamne, Doamne, cum să găsească calea. Cam asta văd eu la voi aici. Dumnezeu găsește El calea și știe cel mai bine cum să facă ca vouă să vă fie bine. Iar lucrurile, să știi că te vor lua prin surprindere în această zi, că se desfășoară tare, tare repede. Fii obiectiv, obiectivă. Asta îmi spune clar că tu, în blocajul ăsta pe care îl ai aici, nu deții nici toate informațiile și privești situația doar din punctul tău de vedere. Așadar, pune un pic și papucii celuilalt ca să înțelegi mai bine situația și s-ar putea ca atunci să ai putere îndeajuns de mult să ierți și să vezi poate și perspectiva celuilalt. Cere ajutorul în caz că nu te descurci. Arată-le tuturor cine ești cu adevărat și de ce ești capabil cu adevărat. Așadar, dragilor, se pare că este o zi în care schimbările te vor uimi, dar sunt schimbări în bine. Da? Cu 6-le ăla de bâte acolo, victoria e de partea ta. Adică, cu siguranță vei ieși bine din toată situația asta. Mergem mai departe cu Zodia Leu, joi 23 noiembrie. Regele de cupe aici vine cu iubire, compasiune. Poate ai de-a face cu o persoană ce își dorește poate împăcarea cu tine, avem judecata, da? Poate vezi o transformare a unui personaj din viața ta și te face cumva să ierți această persoană. Iată, așa cum am zis încă de la început, probabil intuitiv a venit mesajul, ai să vezi posibil o persoană care o știai rece, detașată, poate chiar focusată pe propriile interese, să vezi deodată o transformare atât de mare încât te va uimi. Posibil aici să primești o ofertă de împăcare, da? După o situație în care lucrurile au luat o întorsătură total nedorită, neașteptată. Regele de spade cel mai probabil a provocat în viața ta acest moment de turn, iar acum s-ar putea să primești o ofertă de împăcare, știi? E o separare pentru unii dintre voi care acum ar putea să aduc, să spunem, o împăcare total neașteptată. Dar decizia îți aparține, pentru că vedem aici îndrăgostiții. Se pare că tu vei lua decizia dacă primești această ofertă de împăcare sau nu. Eu văd aici o speranță la tine, cu alte cuvinte, tind să cred că și tu îți dorești această împăcare. Dar există niște temeri, niște frici de ce ar putea fi pe mai departe. Este o ofertă care
îți aduce cu sine bucuria și speranța că lucrurile pot sta diferit de data asta, dar în același timp te mai gândești și la cât ai suferit, poate în urma turnului pe care l-ai trăit. Așa că, dragilor, se pare că este o zi la care o să tot zăboviți, să spunem, sau o zi în care o să vă tot gândiți ce să faceți, ce decizie să luați. Domne, ce să fac? Să cred în schimbarea asta, să cred că un rege de spade s-a transformat așa deodată într-un rege de cupe și să sper într-o împăcare din aia miraculoasă cu o schimbare majoră? Sau să-mi aduc aminte că am suferit foarte mult lângă acest personaj. E o luptă internă la lei în această zi. Sfatul pentru voi e să aveți curajul, îndrăzneala și să o luați de la zero. Bineînțeles că decizia aparține, dragilor, vă aparține decizia, da? Îngerii îți spun și ei să treci la acțiune și să nu zăbovești prea mult în această situație, iar oracolul îți spune să te eliberezi de control. Cu alte cuvinte, cu cât încerci mai mult să te ferești de ceea ce te poate face să suferi, cu atât mai mult poți să atragi. E pe principiul ăla, de ce ți-e frică, nu scapi. Dacă tot îți dorești, că văd aici speranța, tu ai sperat la această împăcare, dacă tot îți dorești lucrul ăsta, mergi cu încredere înainte și bineînțeles că lucrurile, și cu credința că lucrurile pot sta total diferit de această dată. Dragilor, oamenii se pot schimba și nu se schimbă că ne dorim noi, ei se schimbă că își doresc ei. Bun, mergem mai departe cu zodia Fecioară. Haideți să vedem la Fecioare care este mesajul zilei. Optul de bâte. Se pare că aici vă cam ia prin surprindere ziua de joi cu ceva evenimente destul de stresante, obositoare, la muncă posibil. Magicianul vine cu atracție, cu magie, cu încredere în tine. E ca și când, hai că fac față, am încredere în mine și sper că, având toate acele calități pe care eu le am, să fac față evoluției care a venit destul de rapid în viața mea. Eu văd aici că voi sperați ca farmecul vostru sau derularea evenimentelor din această zi să vă ajute, chiar dacă sunteți stresați și obosiți, să vă ajute să rezolvați, da, o anume problemă din viața voastră. O problemă din cauza căreia ați suferit foarte mult și care a creat tot felul de lupte interioare. E ca și când cu ultimele forțe te gândești, bă, până la urmă, care e interesul meu? Să lupt și să reușesc. Asta văd eu aici. E momentul ăla în care chiar dacă spui că nu mai poți, de fapt mai poți un pic și îți demonstrezi ție că ai calitățile necesare, puterea necesară să reușești. Și eu văd aici posibilitatea ca tu să reușești în această zi prin eforturi, adevărat, eforturi destul de mari, da? Să reușești să treci peste o problemă care te supăra foarte, foarte tare. Că e o problemă relațională, că e o problemă financiară, tu știi cel mai bine, dar să știi că ai putea avea încredere în tine atât de mult că reușești și să știi că chiar vei reuși. Ce spune aici ca sfat, ce spun cărțile? Transformă acea energie a neputinței pe care o văd în 9 de bâte, da? Transformă și ieși din zona aia de confort și depășește-ți limitele. Cam asta văd eu că vei face tu în această zi. O să-ți depășești limitele și vei aduce în viața ta abundență și schimbări mari și fericite. Simt ca și când ar fi ultima provocare pentru tine până înainte de a ajunge la linia de finish. Și după aia poți să începi încrezătoare, un nou capitol minunat de viață. Dă-i drumul, fii curajos, ai încredere în tine și vei vedea că reușești. Ei bine, dragilor, se anunță o zi ambițioasă, i-aș spune eu, pentru Fecioare.
Chiar dacă tu zici că nu mai vrei, că nu mai poți, ba, mai poți. Mergem mai departe cu zodia Balanță. La Balanțe, ce aduce ziua de joi? Un rege de cupe. O persoană blândă, o persoană, iată, care ar putea să te facă fericit, fericită sau să te ajute să ai un succes, o reușită în această zi. Ei bine, vedem aici și un inconvenient în această apariție a regelui de cupe în viața ta. Poate ți-e partener, poate cineva de la muncă. E o persoană mult așteptată, pentru că văd aici că tu aștepți, da? Poate pentru unii dintre voi e un blocaj și așteptați cumva deblocarea unei situații între voi și regele de cupe, un rac, un pește, un scorpion. Nu prea vă convine, cred că, această așteptare sau acest blocaj, da? Ei bine, totuși vedem aici o capacitate a ta de a fi liniștit sau liniștită și de a face ceea ce trebuie făcut. Ai dobândit, poate, de-a lungul timpului o înțelepciune care te face să fii destul de serviabil, destul de calm, înțelept, astfel încât să știi că e nevoie de timp ca lucrurile să se rezolve și să se îndrepte în viața ta. Ce nu-ți convine ție aici? Nu-ți convine un nou început. Poate nu este în condițiile tale, poate nu este, să spunem, nu toate datele îți sunt convenabile din această situație. Cine știe, e ca și când a venit coletul, dar l-ai găsit cumva puțin degradat și sunt acolo mici inconveniente, poate mici zgârieturi care nu neapărat că tulbură bucuria și fericirea venirii acelui colet, dar totuși este un inconvenient în acest nou început, un luat de la zero pentru unii dintre voi. Poate, repet, unii dintre voi așteptați ca acest lucru să se întâmple și tocmai asta nu vă convine. Pentru că pe voi vă văd foarte curajoși și credincioși că o luați de la zero și ajungeți la destinația dorită. Indiferent despre ce e vorba legat de această destinație. Că unii poate vă doriți un succes la job, alții poate vă doriți o relație anume, dar lucrurile la momentul ăsta sunt un pic blocate și așteptarea vă cam exasperează, ca să spunem așa, și nu prea vă convine, dar reușiți, cu alte cuvinte, să vă păstrați calmul. Ai încredere în tine, crede în calitățile pe care tu le ai, crede în puterea ta de atracție. Poate pentru unii dintre voi e nevoie să faceți și un compromis, a nu mai băga în seamă chiar și acele mici inconveniente din această relație. Pentru că, repet, pentru unii poate să fie un inconvenient, adică lucrurile se întâmplă așa cum vrei tu, ești liniștit, liniștită, dar e o chichiță acolo care ție nu-ți convine și aruncă șosetele pe jos. Ceva de genul, da? Fă și tu un compromis și închide ochii, da? Detoxifiază, îți spun cărțile oracol. Poate este un obicei de a te uita spre ceea ce nu-ți convine într-o situație. Să știți că, așa cum ai format obiceiul ăsta de a te uita la ce nu-ți convine, poți să îl înlocuiești cu un alt obicei nou de a te uita la partea plină a paharului. Mintea noastră se poate reseta. Așa cum ne-am făcut obișnuința de a gândi negativ, de a merge întotdeauna spre ce nu ne place, să știți că putem să o resetăm și să vedem părțile plăcute din viața noastră. Bun, mergem mai departe cu zodia Scorpion. Haideți să vedem la Scorpioni care este mesajul de joi. 23 noiembrie. Aici pe voi vă văd nehotărâți. Ambele cărți care ne arată că nu sunteți hotărâți, nu știți ce să faceți, analizați o anume situație. E nevoie aici să luptați sau poate, nu știu, e un conflict vis-a-vis de care nu știți ce să faceți. Haideți să vedem care ar fi opțiunile voastre.
Opțiunile voastre ar fi să stați să plângeți că a fost conflictul ăla sau să încercați să-l rezolvați. Și tot analizați situația. Va fi nevoie să luați o decizie, dragilor, în această zi și cred că decizia merge în direcția împăcării cu persoanele astea cu care v-ați certat. Pentru unii poate să fie mai multe persoane, pentru alții poate să fie doar o singură persoană cu care te-ai cam luat la harță. Dar oricum văd că liniște nu ai din moment ce tu tot analizezi, bă, ce să fac? Stau în casă și plâng că m-am certat cu X sau mă duc și vorbesc ca să pot să rezolv situația asta? Eu văd că tu și aștepți cumva o împăcare, numai că lucrurile sunt foarte, foarte blocate. Poate chiar v-ați blocat pe telefon, pe rețelele de socializare, Dumnezeu știe, dar în această zi ai putea să afli ceva, ai putea să fii deținătorul adevărului în situație și cumva lucrurile, odată clarificate, ai putea lua o decizie. Pentru că apare și decizia pentru tine în această zi. Măcar odată ce știi, bă, de ce s-a creat conflictul, ce s-a întâmplat acolo, ce a crezut X, ce a crezut Y, da? Odată ce știi adevărul despre fiecare, o să poți și tu să iei o decizie. Pentru că, poate să fie situații în care tu să fi perceput greșit lucrurile și atunci când tu îți dai seama că, eu am înțeles greșit, păi stai mă că ne-am certat degeaba, că eu înțelesesem cu totul altceva, că sunt o grămadă de situații. De aia se spune că e bine să discutăm întotdeauna ce, cum, ce fel. E bine, sfatul pentru voi e să o luați de la zero. Cu alte cuvinte, decizia merge cumva în direcția iertării, da, a trecerii peste acest moment și iată cumva îngerii ne și confirmă că e momentul perfect ca tu să o iei de la zero în această situație. Avem două mesaje de la cărțile Oracol. Lucrează cu emoțiile tale, acceptă-le și pe alea bune și pe alea rele, acceptă-ți îndoiala pe care ai avut-o, faptul că ești nehotărât, nehotărâtă, pentru că de multe ori, Doamne, atât de tare ne învinovățim și atât de tare ne dăm peste mâini singuri că lucrurile n-au cum să meargă bine în viața noastră. Și după aia ai un alt mesaj care spune să crezi în această situație. Nimic nu e întâmplător în viața noastră și cu siguranță ați învățat ceva din situație și voi și ceilalți. Mergem mai departe cu zodia Săgetător. Ia să vedem pentru Săgetători care ar fi mesajul zilei de joi 23 noiembrie. Ei bine, vorbim aici de îndrăzneala de a face o ofertă. Nu știu dacă e o ofertă pe care o primești, cât mai mult m-am dus spre îndrăzneala ta de a face o ofertă într-o situație în care lucrurile nu prea au fost în echilibru. Ei bine, acum ori ai avut de a face cu o persoană nu tocmai cinstită, ori tu ai avut un interes anume și lucrurile au luat o razna în viața ta. Dragilor, vă tot văd analizând. Eu cred că aici la voi e o greșeală a voastră pe care nu prea vă puteți ierta. Cred că tot analizezi o situație în care ai nedreptățit pe cineva. N-ai jucat cinstit în treaba aia și cam te simți vinovat, te simți cu musca pe căciulă. Nu știu pentru că îți rezonează, dar eu văd că acum tu îți dorești să te duci către acea persoană să-i spui, băi, vreau să facem cumva să reparăm treaba asta. Și văd că vrei să o iei de la zero, dar nu știi unde va duce situația, dacă va merge sau nu, dar știi sigur că vrei să o rezolvi. Și da, aici apare cartea care poate să-mi arate rezolvarea prin niște eforturi, dar eforturile țin de tine. De-aia spun că de la bun început, cumva, intuiția mea s-a dus către tine, către cumva inițiativa ta, nu a altcuiva. Deci, dacă știi că regreți o, să spunem, nefăcută a ta din trecutul tău,
cred că e momentul să privești un pic obiectiv situația și să-ți dai seama că tu ai greșit și că n-ai jucat corect treaba și să mergi să rezolvi situația cu omul ăla sau știu eu ce altă situație, că poate să difere de la om la om. Dragilor, da, e o nebunie pe care, cel puțin așa o vezi tu. Doamne, ce nebunie pot să fac, să mă duc, să stau, să explic, să mă justific și așa mai departe. Dar cred că e ceva important pentru tine din moment ce vrei să depui eforturile astea. Cărțile îți spun clar să ai curaj, să ai putere, să accesezi acea putere interioară. Nu te opri. Iată un alt îndemn care ne arată clar că ești pe drumul bun. Nu te opri din acest drum, că este un drum bun pentru tine. Și scoate la suprafață ceea ce trebuie văzut. Poate și tu te concentrezi prea mult pe nefăcuta ta, da? Pe ceea ce regreți tu acolo, dar ia vezi tu și părțile tale bune. Că așa avem obiceiul de multe ori să ne condamnăm pe noi sau pe ceilalți și nu vedem că mai sunt și lucruri bune care sunt de văzut. Mergem mai departe, dragilor, cu zodia Capricorn. Ia să vedem la Capricorn care ar fi mesajul zilei de joi, 23 noiembrie. Ei bine, aici la voi se anunță o situație de la agonie la extaz. Îți pare rău aici tu că ai pierdut ceva. Dar să știi că n-are de ce să-ți pară rău, că se pare că vine în viața ta ceva mult mai bun, mai minunat pentru tine. Dragilor, văd că regretați poate cumva comportamentul unei persoane, poate regretați o anumită relație, că avem împăratul și împărăteasa, cuplul divin. Vă tot gândiți la acest cuplu, la această situație, da? Și regretați, cred că mulți dintre voi, un nou început. Dar să știi că circumstanțele din această zi îți vor schimba opinia. Poate să schimbe gen, să zici că ai ratat de fapt un nou început și să-ți dai seama că de fapt nu ai ratat niciun nou început, ci că poți să o iei de la zero și să te reconectezi cu sufletul tău pereche, ba chiar să ajungeți să oficializați relația aceasta pentru aceia dintre voi care nu o aveți oficială și că dragostea e mult mai puternică decât ceea ce s-a întâmplat între voi și v-a rănit. Provocările din relații, să știți că nu vin întâmplător, vin pentru a ne ajuta să ne cunoaștem mai bine, pentru a ne ajuta să punem mai multă valoare pe celălalt, că ce să vezi, când valorizezi mai mult pe cineva, când îl pierzi, da? Pare o nebunie și sună paradoxal să-ți dai seama de valoarea unui om abia când nu-l mai ai. Dar cam așa se întâmplă. Și eu văd aici la tine că tu regreți o relație frumoasă pierdută, un potențial mare dintr-o relație, potrivirea voastră, dar de fapt în această zi, faptul că tu te gândești mult, o să schimbi aici și niște credințe și o să zici, ba nu mă, există posibilitatea să ne reconectăm și să nu ne lăsăm bătuți și victoria să fie a noastră. Știți ce? Iubirea învinge tot. Asta mi-a venit să spun și mai ales celor care vă regăsiți în situația redată de mine, să știți că iubirea e mai puternică decât orice lucru s-ar fi întâmplat între voi. Chiar dacă la momentul ăsta îl vezi de netrecut. Și iartă și mergi mai departe. Da, te-o fi rănit persoana asta. Nu zic nu, dar orice se poate ierta. Unde pui iubire, uiți de absolut orice. Dragii mei, se anunță aici o recuperare. Ce frumos a venit mesajul îngerilor. Dacă tu reușești să ierți persoana asta sau să te ierți pe tine, să-ți ierți greșelile tale, se poate recupera iubirea asta și se aprinde becul în casa ta, în relația ta, în viața ta. Da, foarte frumoasă citirea pentru Capricorni. Doamne ajută că până la urmă toți ne dorim relații fericite și împlinite. Mergem mai departe cu zodia Vărsător.
Ia să vedem la vărsători care este mesajul zilei de joi. Wow! Aici voi văd că întoarceți spatele, vă detașați de un trecut pentru un nou început. Poate vorbim de o pasiune nouă, poate vorbim de o dragoste nouă pentru unii dintre voi. Nu știu de ce mi-a venit aici mesajul, trecutul meu a dispărut. Poate chiar este ziua în care îți spui gata. Gata, nu mă mai gândesc la ce a fost, la relațiile din trecut, la jobul din trecut, la orice a fost în trecutul meu, nu mă mai gândesc și mă bucur de un nou început, de această zi minunată. Eu văd aici că unii dintre voi chiar ați luptat mult pentru ceva și ați rămas poate blocați în acea luptă. Dar a sosit momentul să te detașezi de acele lupte, să te detașezi de tot ce te-a rănit, tot ce te-a făcut să ajungi într-o stare, să spunem, mai puțin plăcută de sănătate. Și vedem aici că ai posibilitatea să te reîntâlnești cu cineva, să-ți regăsești bucuria și fericirea de a trăi alături de această persoană care cred că te-a părăsit în trecut, care poate ți-a tot dat bătăi de cap, că te văd aici rănit, obosit. O relație pentru care tu ai luptat și care, nu știu, ți-a furat multă energie această relație, așa văd eu. Dar cred că e momentul sau ziua în care o să spui gata mă la dracu cu trecutul, ce a fost, a fost, dă-l, Doamne iartă-mă de trecut, hai să ne bucurăm de prezent, hai să ciocnim un pahar. E posibil ca această persoană să vină cu intențiile astea la tine și să fie chiar un moment minunat între voi și această persoană, un nou început. Dragilor, fiți liniștiți, calmi, temperați-vă și aveți răbdare că lucrurile se vor așeza exact așa cum voi vă doriți. Uitați-vă după semne. Semnele întotdeauna aduc veștile sau cumva vin să ne arate schimbările care ar putea avea loc în următoarea perioadă în viața noastră. Numai că noi de multe ori nu le vedem aceste semne. Fii mândru, mândră de tine. Știți ce? Da, chiar ar trebui să fim foarte mândri când trecem prin momente din astea destul de stresante și obositoare, că devenim mai puternici. Și chiar așa e, dacă stăm toți să ne gândim ce ne-a făcut mai puternici în viața asta, provocările, belelele, problemele, ziceți-le cum vreți voi. Da, alea ne-au făcut mai puternici. Bun, mergem mai departe cu Zodia Pești. Haideți să vedem la Zodia Pești care ar fi mesajul zilei de joi 23 noiembrie. Aici văd mulțumire, văd că vă și gândiți la ceva și văd și o soluție găsită. Haideți să vedem ce vă face atât de mulțumiți pe voi în această zi. Cred că este o zi din aia în care te uiți în urmă și zici, bă, știi beleaua aia? Bă, păi dacă nu mi se întâmpla treaba aia, nu mă apucam eu de afacerea asta, nu intram în relația asta. E acel moment în care stai și te uiți în urmă și vezi de fapt binecuvântarea dintr-un necaz pe care l-ai avut cu ceva timp în urmă. Da, e o situație care cu siguranță ți-a adus la momentul respectiv multe belele și multe probleme din care credeai că nu mai ești. Dar ți-ai văzut interesul și ai căutat ușor ieșirea din acele probleme și iată, ți-a adus și o maturitate emoțională pe care o binecuvântezi în acest moment și cred eu că te-a scăpat și de un viciu, de o dependență, de o relație toxică. Dragilor, e atât de evidentă această citire pentru pești, încât parcă vă și văd aceia dintre voi care vă regăsiți, pentru că, repet, n-are cum să se potrivească tuturor, chiar dacă e pe zodii.
Văd aici o mulțumire. Doamne, bine că m-am despărțit. Doamne, bine că m-a dat afară. Doamne, bine că s-a întâmplat atunci accidentul ăla sau treaba aia. Că ia uite ce bine am ajuns acum. Că dacă nu se întâmpla treaba aia, n-ajungeam să fiu în relația asta, n-ajungeam să am jobul ăsta, n-ajungeam să-mi cumpăr mașina asta, da? Sau casa asta, sau știu eu ce altă chestie, pentru că provocările ne împing de la spate și ne scot din zona aia de confort de care ne tot vorbesc oamenii ăștia mai înțelepți, mai deștepți, da? Ei bine, dragilor, e o schimbare de perspectivă. Schimbă-ți perspectiva, îți recomandă cărțile. Ai avut și oameni și ai oameni care te ajută, care sunt lângă tine întotdeauna, cel puțin așa mi-arată mie cărțile. Și încredere că totul va fi bine. Poate ai avut încrederea că totul se va termina cu bine încă de la început, când ai trăit momentele astea de turn. Poate unii dintre voi le-ați trăit deja, poate unii dintre voi ați putea să trăiți o astfel de situație chiar în această zi. Să vă aduceți aminte. Băi, tantia aia acolo la tarot a zis că în orice turn e o binecuvântare ascunsă. Și sunt sigură că dacă dați timpul înapoi și vă gândiți la situații pe care le-ați plâns, le-ați denigrat la momentul când s-au întâmplat, întorcându-vă înapoi, vă gândiți, băi, bine că s-a întâmplat. Bă, că așa m-am ambiționat și am pornit propria mea afacere, sau dacă nu aveam accidentul atunci cu mașina, nu mă ambiționam să cumpăr altă mașină și așa mai departe. Da? Dragilor, eu sper că vă sunt de folos aceste citiri. Eu fac tot posibilul și întotdeauna intenția mea când fac etalările este de a aduce un plus valoare vieții voastre. Eu vă mulțumesc pentru suport, vă mulțumesc că faceți parte din viața mea și vă urez o zi superbă, minunată și încredere multă în voi. Pa, pa!